Bună, I love you. Ian, ce mai faci? Mulțumesc pentru toată dragostea. Ce faci? Dar ține seara. Adrian, vrei să jucăm noi doi? Bă, cine e domnișoara voastră? Adu-ți o fată să jucăm toți. Să jucăm... Adu o fată să jucăm toți, că nu pot să... Nu, eu cu tine vreau să mă joc. Haide. Lasă-mă, păi ăsta e trădător să te lase pe tine pentru o pereche de gene și niște buze umflate. Aici e cu fratele lui. Haide, Adrian, cu mine. Vreau să vorbesc cu tine. Nu te Așa mai e. Dar Are domnul dreptate, e Cristian. trădător Hai, dacă Dumnezeu. face asta. Pe cu mine Adina, hai să ieșim. Hai să... Uite-mă pe Bahoi. Bahoi, dăm follow, gata. Bahoi, dăm follow și... dar nu poți să faci live. Bun. Hai, ieși, Adina, să jucăm noi doi. Hai, pa, Adina, pa. Scuze. Salut. Salut. Bahoi, dăm quest, Bahoi. Să intrăm să vorbim puțin. Dăm quest acolo. Mă scosă și mă lăsați cu aia. Dăm guest, Bahoi. N-are un ca, ok, frate. Dați-mă follow la toți la Bahoi, aici, Bahoi secundar, uite. Dați-i follow, dați unul pin, un moderator pin, că eu nu știu să dau. Deci, mă, cine e Bahoi ăsta? Da, Adina. Ai zis că mă cauți. Bă, dar să moară familia mea dacă mai scăpăm de Adina asta. Nu pot. Adina nu pot să... El are probleme și trebuie să stau cu el când e pe live, să am grijă de el. Hai, bine, atunci lasă-mă, pa. Pa, du-te, duce-te. Mulțumesc, Adrian, apreciez. Follow toți la Bahoi, dați-i fix aici, dați-i pin. Follow toți la Bahoi, repede, Hai repede. toți follow să vedem pe cine dracu bagă ăsta, că mă dispără cu Bahoiul lui. Follow toți aici, Bahoi secundar, hai mă, toți. Bă, care e ăla cu trandafir în gură, trandafir mirositor, găgă, găgă, ăla e, mă, sau care? Ba da, mă, el e, Bahoi, că știu... Nu e, mă, cont fake al lui, că eu i-am zis să-și facă cont secundar, că i-a dat bani o săptămână pe la altul, el e. Angela, te pup. Dar tu ești prieten cu toate personalitățile astea de pe TikTok, a? Sunt prieten cu toată lumea. Bravo, așa și trebuie să fii. Taci, dracu, Lori, că te băteam pe unde te prindeam pe TikTok-ul ăsta. Gata, am lipsit un pic și s-a uitat cine e regele? Ba știu să mă compor cu o femeie, dar n-avea ce să vorbesc eu cu aia. Are bani, că am fost și pe live, are bani, am luat bani după aia, că am vorbit eu cu el. Lidia, te pup. Cristiane, să zvoniște că ai furat sosul lui Gradent din străinătate. L-a furat soțul gratis de străinătate? Ovidiu, te pup, da. Păi de unde dracu să-l iau? Ai poli, mă? Am poli pe aha, unde știi? Mai rămân cu creierul fundat câteodată. Hai toți follow aici la Bahoi secundar să-l băgăm mai repede, să fac 1000, uite e în chat aici, urmăriți-mă, uite el, că uite, n-a scris bine, el e sigur. Bă, care Bahoi, mă, mi-ar scârbă de tine? Bă, tu ai sprâncinele laminate, mă? Nu, mă, du-te dracu, toată lumea zice că am laminate, nu le am, așa le am eu, sunt frumos de la mama natură. Mai du-te dracu. Am văzut, uite, chiar am văzut o fată cu sprâncinele laminate și i-am spus dacă asta înseamnă. Că m-au disperat toți, astea sunt ale mele, dă-le dracu, așa stau, ce vrei să le fac? Mi-ar scârbă de tine. Ce mănâncă puricii? Mâncă ce dracu, mănâncă bacterii, eu știu ce mănâncă, ceva mai mici ca eu oricum. De unde bea puricii apă? Păi eu știu, din picături. E purice, dar are nevoie de prea multă apă. Care e diferența dintre Cristal și Coca? Păi Coca îți dă mai pe putere pe invincibilitate, iar Cristalul îți dă așa, nu știu, se mișcă imaginile, e nasolă rău treaba.
Pe distracție, pe... Bă, nu știu, am auzit pe cineva, eu nu știu că nu consum. Care e diferența dintre timbru și bilă? Timbru și bilă, tot în varianta narcoticelor sau? Da. Păi timbru e ăla, LSD-ul îl pui sub limbă și se topește, că ajunge mai repede, de aici ajunge mai repede cerebral, iar bila, nu știu. Ce? Cerebral, ce ajunge mai repede la creier, de la limbă. Știi? Da, mă, idiotul dracu, că aici e... Ai văzut că sunt pastile de nervi sau de stres care se bagă sub limbă sau de alea de să nu mai Păi- povești? Că limba e mai aproape de cap. Aha. Zi, mă, du-te dracu. Care a fost primul drog inventat? Cocaină? Primul. În ce an? În anul în care l-au găsit frunzele alea și s-au spart acolo toți de greșeală. Farul la Bahoi aici, vă rog eu frumos pe chat aici, Bahoi secundar, să fac 1000 să-l băgăm. Te pup, Lore, te pup, să rămâinile, boda proste. După cum vede și la 1000, la cât ai tu pe acolo să moară Jacksana, e imposibil să nu... Nu făcură. De ce? Care e diferența? De ce vrei tu să-l bagi neapărat până aici? Că vreau să vă văd pe amândoi cum vorbiți. Ok, bine. A, tu Dorei, te pup. Dar, Dragoș, de așa, fii sincer, ce zici când îi zici să se intre pe live? Fii sincer. Fii sincer. Nu pot să zic. Să mor tu, că nu poți să zici. Ce a zis? Zic că m-a rănit. Zi ce a zis, că mă doare sufletul, să mor eu, zi. Luminița, să rămână, bă, da proste Luminița. A zis că dacă arăți o periuță de dinți, intră. Cine, mă? Cine, mă? Bahoi era. Pe cine dracu mă să intru cu ăla? Cine era în primul rând? Dragoș mă a zis că dacă arăți o periuță de dinți pe live, intră. A, mă, du-te dracu, că n-ai să așa ceva. E nesimțit că mă duc peste el acolo. Unde e el? Mă jur, arată-i mă omului. Mă duc la auzi și la alea cu tare. Arată-mă ca să intre Dragoș. Nu vreau, mă, ce e la o valoare să intre cu mine. Nu, a arătat deja, a arătat periuța lui de dinți, a arătat când s-a dat atunci cu parfumul ăla. Intră Dragoșe, că a arătat deja omul. Ce-l fus la cap atât. Are parfum 7 în 1. Ce-i mai trebuie periuță? Nu te cunoște, fut. 7 în 1, nu te dracu, că se duce repede. Ia uite că mai e din el, mai e puțin. Să cam dus. Mamă, numai turcești ai. Bă, nu te dracu, că e original cadou primit. Să mor eu, dacă pui parfumul ăla la masă acolo, îți face o shawarma. Ce-a făcut, bă? Dacă ești vreodată răcit și lași parfumul ăla la shawarmerie, îți face el treaba. Știe să facă shawarma, știe să pune carnea pe țapă. Bă, nu te dracu de asta. Vomit să mori. Să fie gură. Așa, zi. Ce înseamnă firma Off-White? Firma Off-White. Off-White. Ce înseamnă firma Off-White? Este o firmă renumită. Română. Ce înseamnă română? Off-White? Finish. Nu știu, fatalitate. Habar n-am, nu știu, nu mă pricep. Hai să mă pricep. Nu mă pricep vere. Nu știu, eu gen, hai să spun o chestie. Nu mai fiu rău și ăsta, cum mă fac să spun. Eu le-am primit cadou și pola mea, nu știu, le port și eu așa că sunt, da, șoc. Nu știu. Dar m-a blestemat ăla, că m-am uitat la mine, la Slatina și nu mai pot să-l iau. Și să supăra rău de tot. Știi, mă, cum să trage cu ăsta? Zi. Pe ce? Lumea spune că ai căpătat porecla de brânză pe cale olfactivă. Este adevărat? Cum pula mea pe care o fac activă, mă? Știu că ți se zicea chiar brânză de butoi prima oară, dar
s-a renunțat, s-a mai diminuat. Deci? Este... Ce faci, mă, cu ăla? Boc, te pup. Cine m-a înjurat? M-a înjurat-o? Făcut în gură? Olfactivitatea ta, mi-a scârbă. M-a înjurat-o elicopterule? Ai zis ceva cu alea cu tare? Nu. Așa zice lumea. Că m-a înjurat cu olfactivitatea ta. Bă, dar dați-mi și mie cadouri, să-l bat și eu pe regele vizualizărilor. E adevărat, fii atent. Fii atent, îți zic o vorbă mare, Cristian. Ia uite în gură la mine aici. E adevărat că dușmanii uneori sunt amicii? Uite ele. Strică-te, bă. Da, mai du-te dracu, mă, futu-te în gură, Stefana, futu-te în gură, ia. Du-te dracu. Am scos tu mie, du-te, să te duci la ea să mănânci urma, să nu te plimbi la mine, vere. Uite, Silviu, cel mai tare barman. Bă, uite, e un barman șmecherul de tot aici. De băiatul ăla de la Italia. Te pup, frate, frate barman, te pup. Stai-mă un pic, că să șterg și eu, că... Gata, să fiu și eu. Stai că s-a aburit mereu. Du-te, dracu. Bă, mi-a cerut numărul tău un băiat, promovează locații pe TikTok, le filmează, le pune pe TikTok. N-am nevoie de promovări. Inundat, Horia Constantinescu. Eu sunt propria mea reclamă. Poate să vină, du-te dracu, oricine ar veni, tu crezi că mi-e frică, fii-mi ar scârbă de tine. Tu faci reclamă fix ca pachetele de țigări. Cu, știi? Cu piciorul la tăiat, cu moșul ăla de n-are dinți în gură. Să mor tu. Ce ai făcut, mă? Ce ai făcut, mă? Sunt bine, mă, și eu ca bărbat? Ești, putu-te, ești rău de tot. Da, e singură mașină mereu. Da, ei numai pete pe scaunele astea. Ai, mă? Da, ai așa, ai fan? Nu. Nu cred. Păi ce crezi? Păi mai spală-le, du-te dracu, nu urcă lumea în slobozul tău acolo, fii mi-ar scârbă de tine. Tu crezi că stă toată lumea de shawarma toată viața, mă? Adică, ce vrei să spui? Păi ce ai făcut, mă? O, mucă mie, ce ai făcut? Bă, da, tu acum unde ești, în Budeasa? Da. Mă primești gen dacă vin pe la tine să facem un grătărel, ceva? Ce dracu? Ai mai văzut, mă, și tu de asta? Ia. Mamă, ce e ăla, mă? Microunde? Adriane, ce e, bă, la microunde? Ce e? Atenție, o să fac un giveaway pe Instagram. Vă anunț astăzi, stai așa. Uite, cu ăștia. Și cu PS5. Dați follow pe Instagram și vedeți acolo. Da, ei, aveam de mult, vere, când ei au apărut, acum câțiva ani de zile. Da, știu, tu i-ai luat din... Știu de unde. Da, bă, i-am luat pe ăsta, pe Maro. Era oferta aia cu un tricou cu Hagi și Adidas și ai tăi. Păi și ce? Da. Adidas, putu-te în Adidas și să te fut. Când juca Hagi la Galata. Ana, te pup. De Adidas, bă? Ba da. Aia, cu inserție de sac de pungă. Stai la și tu. Bă, uite, ți arăt eu, bă, du-te, dracu. Vrei să arăt eu Adidas frumoși? Ia arată-i. Stai așa, ho. Fac eu giveaway, du-te, dracu. Na, du-te, dracu, aici ceva frumos, fraiere. Model ăla frumos, bă, cu pete, cu alea. Ia mă, ia. Ia mă. Ce? Arată-i. De unde se aude? Da, frate. De unde se aude? Ce? De unde se aude, mă?
Bă, idiotule, păi e Puma, n-are ce să fie Turcia, că sunt 4-5 milioane, te dec. Stai așa un pic, Grandet. Te pup, taică. Uite cu Grandet aici. Am vorbit Salut, mai salut. jumătate, dar nici Nu, că nu te-a salutat pe tine. Stai liniștit. Mulțumesc. Ia-te, bă, nu mai fă poze cu ăla, că îți dau ăștia bani. Mersi. Frate, ai și o țigară? Da. Iar tu n-a rămas. Am vorbit. Ia câte vrei, el pe tot. Le-au pe tot? Da, el pe tot. Mersi, frate, te pup. Te pup. Să trăiești. Eu cum face ăsta rost de țigări? Ai văzut? Mersi, frate. Am. Uite-ne, frate, ne-am consumat aici. Bă, mă, și niște pauăși, ceva de mâncare. Bă, Adriane, asta e, nu mai murim noi de foame, mâncați ești gura ta. O poză și pachetul de țigări. Bă, băiatul. Ce fumează, mă? Du-te, dracu, mă! Ai prăduit omul de țigări, o poză și un pachet de țigări futut în gură, cumpărai magazinul de țigări. Aia Adidas futut în gură de 10 milioane și celălalt pe țigări. Vasilică, te pup. De ce tăpit e ăsta? A cerut țigări la oameni pe stradă. Uite valoarea lui Adrian Elicopter. Asta e cu firma altora. Uite așa fumează Adrian cea mai trecută zi și a scăpat de sărăcie. Ești bine, mă, Adriane? Nu Să mergi mure țigări. dacă nu. Hai, mă, nu mergi țigările, să vezi cât este pachet. Am uitat că sunt pe live, mă jur că am uitat. Ai uitat că ești... Dai văzut cum am zis? Dai văzut cum am zis? Hai să țigară, frate. Te pup, frate, dacă ești pe live, mersi frumos. Nebunule, că am avut țigări, dar le-am consumat cu tine, că m-ai făcut de cap. Uite. Scuză-mă. Mă auzi acum, mă aud? Dar ce țigări ți-a dat băiatul? Marlboro 7. Să mor tu. Și ți-a dat-o pachetul? Da, mai are vreo 10, cred că. Mersi, frate, dacă ești pe live, mersi frumos, frate. Dar ce te iubește lumea, Adriane, dacă îți dă-te tot Să pachetul. trimiteți și mie filmarea dacă aveți când am cerut țigări la om pe Instagram, da? Mersi mult. Bă, dar ești nebun rău, vere. Ești nebun rău de tot. Dar ți-a dat și bani, fi sincer. Bate blocajul, numără țigările astea, frută în gură. Du-te dracu cu ei, am rămas și odată. Ce vrei, să nu cer dacă am nevoie? Ba da, frate, trebuie să ne ajutăm, să fim solidari. Bă, dar zi de Rolex-ul ăla, sincer. Ce e cu el? Zi tu, să nu zic eu. Este un produs făcut în Belgia, da? Acolo unde se fac mama ceasurilor. Este cât se poate de original, este 15.000 de euro. Și ce vreți să mai zic? E original? Păi dacă am fost la Marriott, la reprezentanță. La Marriott? Da, este și magazinul Rolex și este și reprezentant. Te lasă pe tine să intri în Marriott? Păi m-a lăsat, gen. M-a lăsat Te lasă chiar pe la tine. Rolex. I-a Nu. Te lasă pe tine pe o rază de 2 km lângă Marriott? Da, m-a lăsat, am intrat de țară, am făcut și poze pe acolo cu Louis Vuitton, cu nebunii cu alea. Arată ceasul, auzi, zice lumea, arată ceasul. Nu pot că e în safe. Vorbesc serios. Arată-l, mă. Nu le arată, țin în mă. casă, nu le ești nebun la cap, jur, e safe. Du-te, dracu, că te duci cu el la șaurmerie și îl țin safe acum. Păi da, safe la șaurmerie. Du-te dracu, spargește șaurmeria, fătute în gură. Mai arată o pereche de Adidas, să vedem ce mai ai, că porți doar una. Bine, hai că-ți mai arăt așa. Hai să văd dacă mai am ceva, că... Nu știu dacă mai am ceva, că... Am avut... Dar mai dă la mami săraci.
Uite, mai am pe ăștia Nike 23. Ce mai am, mă? Versace cu Wolfgang. Hacı destek ver. Hacı. Arkasına vurgasana üstünde. Hacı. Arka vurgasana. Hacı. Bir çalım. Nu se trec cu voi. Mai am pe ăștia de la Tomi Jangalau. Hacı sıyrıldı. Bir çalım daha. Bir hareketler. Yerden döndü. Hakan harika savunma. Yerden. Hakan döndü. Hakan vurdu. Gol! Hacı. Bir çalım. Hacı önünü boşalttı. Hacı. Hacı gol! Hai, mă? Da, ce? Se dor de mine? Sau ți-a fost dor de mine? Nu știu. Ce faci, mă? Bași telefonul la pulă, fătu-te în gură. Ce? Început să te masturbezi pe mașină? Ce dracu e? Hai, bă, zi, unde ești? Ești de acolo la tine, la Obârgea, cum îi zice. Adriane? Dar știi, mă, că tu acolo la tine, la unde ești tu, știai că ai pus locul ăla pe hartă? Că până să fii tu nu știa nimeni de... Cum îi zice? Dar ce, te respectă lumea, te salută, chestiile astea că te vede pe stradă? Îți dă ție prioritate în față. Multă lume spune despre tine că ești sudoripar. E adevărat? Sudoripar? Cum adică? Ce e aia sudoripar? Ce e aia sudoripar? Transpir mult, ce dracu? Ce e aia sudoripar? Ce? Andrei, te pup, te pup. Ce e aia sudoripar? Ce e? Că nu înțeleg. Bă, uite, frate, dacă eu, de exemplu, sunt prieten și cu băieții ăla de la șaurmerie, tu te-ai supărat pe mine? Niciodată. N-aș avea de ce. Eu nu am Ai gustat concurență. șaurma de la ei? Nu există concurență, nu există. Da, am gustat. Normal. Cum e? Nu vreau să, Vasilică, te pun bine. nu vreau să dau cu părerea pe live sau chestii de astea niciodată. Păi nu, e o părere sinceră, frate. Părere din suflet, obiectivă. O șaurma ca vă peste tot. Nu e ceva special. Și cu asta am încheiat tot. Cuvintele sunt de Hristos, până la urmă, urmei. De Hristos sau de Prisos? Futu-te în gură cu cartele care le-ai citit invers. Dar de ce zice de Dar de ce zice de Prisos? Gen, pui un pic de sos? Bă, dar ia spune tu, ce cultură citește de jos în sus, nu de sus în jos? Ce cultură citește de jos în sus? Nu știu, frate, mâncați și pe cum poți să E citești? Florina, să rămână, bă, da proste, Florina. Arabii. Apă bune? De jos în sus și de? Da. Ce tare! Dar ia spune tu, ce înseamnă Bismillah pentru arabi? Te pup, Vasilică, te pup. Cum? Bismillah. Bă, nu, mi se pare că a zis Adidas și ea când i-a arătat. Bună ziua, cred, nu? Nu mă, Cum Bismillah. Ce înseamnă A zis, Bismillah? știu că a zis perechea aia de spume. Dar nu mai știu, nu știu, bună ziua, m-a salutat. Te învăț altceva, ce înseamnă halal? Halal, ce înseamnă halal? Halal, om ești. Halal, futu-te în gură ce înseamnă halal, carne halal sau lucruri halal sau căcat. Adică produse pe care le pot ei mânca pe timpul Ramadanului. Să mor tu. Nu înseamnă că este o carne sfințită care când se taie se scurge sângele din ea și se zice Bismillah ca să o sfințesc, adică Allah e mare. Futu-te în gură să te fut că ai mâncat, nu mai orezi toată viața ta. Bă, prost ești, mă. O, bă, dracu că nu sunt. M-am și lovit, futu-te în gură mai aici, vrea. N-avea și băiatul ăla un suc? Cineva. Băiatul ăla, da, din aur. Ia să vezi că se întoarce înapoi și se aduce suc. Nu mai bate apropo de astea pe live, că știi că e pe live, te dracu. Nu bat, frate, dar
Pa, mă, ce aș fi băut în suc? Rece? Rece, cald. Uite, am eu dacă vrei. N-are apă, du-te dracu din el ăsta. Ți-e drag, bă, și ție, ești ca copiii ai mici. Da. Ciugu, te pup, Ciugu! Sau dacă vrei, nu. Dacă vrei de asta. De asta, dacă vrei de asta. Da, am înțeles că tu ești sponsorizat de Coca-Cola? Aha, de unde știi? Zi-mă, că ziceai tu, prietenii noștri de la Cola, de la Pepsi. De la cola, da, îmi dau 100.000. Salut, puiu, salut! Vrei să jucăm, mă, Adriane, pe provocări, vrea lumea să le vadă la o provocare de aia, adică. Dar să ăștia pantaloni pe mine, că sunt chiloți. Da, îți dau de aia grea. Păi și eu îți dau tot grea. Ok, te speli. A, mă, te dracu, sau să intru în guvetă. Mie te speli, nu știu. Cum Glumez. să mă spăl? Dăm și mie una tot grea, că n-am avut milă de tine. Nici eu. Eu merit. Ești în mașină? Mă, ești prost? Deci fii atent cum facem. Ok, eu futut-i în gură, mă spăl în kilos, gen în aia, dar jucăm puternic. Haideți toți ai mei, dați distribuire ca să bate pe Adrian, iar tu, da, iar tu te duci, dar arată-mi, ieși un pic afară și filmează în zona, te rog. Podop! Apă! Ok, da. Ascultă-mă ce faci. Te duci, te plimbi cu mașina și gauzi pe cineva care trece pe acolo și spui dacă vrea să prindă cu tine pește în lac. Și te pui acolo cu el. Te bagi? Nu vrei să fac drifturi cu frâna de mână, mai bine? Te pricepi? Păi nu mă ajută. Nu, nu. Asta e valoarea ta, să faci tu dreptul, căcatul spișată, nu mă ajută. Nu, bă, fii atent ce faci. Păi nu, dar sunt Loganul. Sunt cu Loganul, frate, rup Loganul și e și infracțiune. Nu. Nu, te piși în apa aia. Facem așa? Să mor tu. Nu te filmezi, gen, să-ți arăți particulele alea ale tale de... Zi, te piși în apă și eu mă bag în duș? Da, hai. Bine, hai. Dar te filmezi, gen? Hai pe țap-țap, toți, forță, hai, țap-țap, toți, să facem 3000 din țap-țap. Hai, toți, forță. Stai să mă duc, că ăsta mă bate, să mă încălzesc apa, băga mea și pe ăla, că mă pun eu pe ăsta la provocări. Pune oala pe fost, scoate Ligianu, hai. Pregătește-te. Nu te trecu, că eu am aici frumos, mi-e scârbă de tine. Nu dați nimic până la dublu și truplu, nu dați nimic, nu dați nimic. Să vedem pe Adrian elicopterul cu să pișe în lac. Hai, vă ajutați. Scoate săpunul de casă, scoate Ligianu, pune oala pe foc să încălzească, hai, să ne mișcăm. De la Shoulders. Te dracu să Hai că spălăm azi. Ciugu, te pup. Te gândeai vreodată că te speli Săracule, eu ce astăzi? mai... Ce, mă? Te-ai fi gândit vreodată că te speli azi? Bă, dar în kilos mi-au blocat ăștia live-ul cu aia? Bă, dar ce ai în ăla? Ai șampon de la de urzici? Shoulder. Bă, du-te dracu, zi, dacă haideți toți ai mei, vă rog eu să-l vedem pe Adrian cum face pișul în lacul ăla. Vă rog eu, ajutați-mă, Ce care mă șampon? iubiți. Am nevoie de 5.000 de puncte, vă rog eu din suflet. Bă, dar mă blochează live-ul dacă stau în chiloți? Bă, futu-te în gură, ai făcut șamponul la șpriț cât apă ai pus în el după ce s-a terminat. Nici nu mai are culoare, dracu, poți să bei din el, dacă ți-e sete. Du-te dracu, a căzut apa pe jos, du-te în gură. Hai să văd dacă sunt încălzit. Nu mai râde, bă, Adriane, du-te dracu. Ionina, te pup. Haideți toți la ordoi acum să-l aruncăm pe Adrian în aer. Haideți, vă rog eu, că nu vreau să fac... Stai, bă, Lori! Nu fi nesimțită, Lori, că nu mai vorbesc cu tine. Bă, Lori, să străiască ce iubești tu. Mă blochează, mă, ia auzi dacă Hai toți, fiți atenți, că vine Lori, vine nebuna aia și dorează la că mă toți câte blochează, 30 de bine, trandafiri, toți!
toți câte 30 de trandafiri, că donează Lori, care în loc să doneze la mine, că e prietena mea, donează la ăsta. Când începe dublu, cine n-are alea mai mari, nu-i problemă, câte 30 de trandafiri, toți. La comanda mea, da? Pregătiți? Pregătiți-vă la comanda mea. So pe el! So pe el! Ia-l! So! Și mânușa, aveți și mânușa? Hai să rog eu de suflet toți! Bă, vreți să mă vedeți? Te pup, Safta, sănătate! Te pup, puiule, să fii sănătos, puiule! Melissa, te pup! Haideți toți, Te pup, ajutați-mă Florina, să toți! mult băda proste! Vă rog Puiule, eu, te pup! ajutați-mă Safta, te toți! pup! Vasilica, te pup! Bine, mă, spălăm! Anca, Haideți hai, vă toți, pup, vă rog eu, nu lăsați pe Adrian să mă bată! Vă rog eu frumos! Alexandru, puiul, vă pup! Și pe toată lumea care dă trandafiraș, să rămână mult, Alexandru, îl spălăm azi, bravo! Bravo, îi facem un un băiat cu minte și toți banii care... Hai să-l spălăm, să-i facem un rău acum. Hai să-i facem un rău, că merită, îl spălăm azi. Mario, Vlădus, Florina, te pup, să rămână mult la toți. Clanul Bucătarul, Areș, Bobo și toată lumea care a donat și cel mai mic trandafiraș și cel mai mic țap-țap pe care l-a dat pe ecran. Hai să-l spălăm, să-i facem un necaz. Ești pregătit? Du-te dracu că ai 14.000 de puncte, nici mama nu mă mai salvează. Mi-a scârbă de tine să fie. Pune Ligheanu, dar rămite. Pun Ligheanu, pun. Ia. Uite mă dracu că sunt frumos, ia uite ce. Bă, dar stai să iau niște pantaloni de ăștia vere mai subțiri, că îmi blochează ăștia live-ul, că sunt chiloți. Bă, Adriane, tu știi, îmi blochează live-ul să stau. Nu-ți blochează. Da, să mor tu. Dacă ești chilos? Nu chilos sunt, dar nu mi-l blochează, să mor tu, că dacă mi-l blochează mă supăr pe tine. Nu te blochează. Zizo. Uite aici e cineva, ba da, du-te drept că îmi blochează ăștia live. Hai să iau niște pantaloni. Nu blochează, mă. Zici? Da, mă, că ești în boxeri. Și să mor tu. Da, că pui mei, dacă ești la piscină, cum dracu e? Bine, ok, hai. Mamă, tu ești singurul prost din lume care putea să-și facă un trandafir pe piept. Singur. Da, dar tu ești un fraier și nu o să poți să-ți faci niciodată trandafir, că vrei să fii un gabor obosit. Nu mai este om în lumea asta să se ducă acolo la tatuator, să-i spună vreau și eu un trandafir pe... Da. Să se ducă acolo la tatuator, să-i spună vreau și eu un trandafir pe piept. Așa? Să repete ce vrei, un trandafir pe piept și să și faci, să nu sune nimic ție. Da, stai că cred că s-a încălzit apa. Ce bine. M-am bătut putem, dar nu știu ce de fac eu provocări pe ăsta. Că ăsta mă bate de dracu că e puternic. Vă pup, să rămână mult la toată lumea, l-a spălat pe Cristian. Da, l-a spălat pe rece de pe grande, cu du-te în gură, cred că. Stai așa. Mă vezi? Da, spală-te! Stai că dau cu apă, bă. Mi-a scârbă de tine să fie. Spală-te, firial reacu să fii! Spală-te! La omă că mă spăl ca alte! Spală, dă-i pe picioare! Îți face ce picioare am, fraiere? Spală-te, spală! Stai să dau și cu șampon. Pe suburtă, acolo, pe suburtă, că ai făcut stalactite. Pe suburtă. Dă-i și cu săpun. Am dat cu du-te în gură, uite, da? Uite, că am dat și cu săpun, du-te dracu. Spală! Suburtă, că acolo ai meclez. Suburtă? Așa. Trage de burtă și spală suburtă aici. Spală suburtă. Nu du-te, mă, dracu. Freacă, jegule, jepule. Spală-te și pe boxer, dai pe boxer, spală. Du-te, dracu, mă urc. Spală și pe la micu, pe McNuggets. Dar nu pot, că mă vede lumea, să du-te în Dai și la McNuggets, dai un pic. Ce? Dai și la McNuggets un pic. Eu dracu să fii. Gata, mă, bine, dracu. Ia. Spală-te, mă, rămâi singur și spală.
Am exagerat, mă, și noi. Nu trebuia să-l punem chiar să spele. Puteam să-i dau altă provocare. Nu chiar așa. Aici ne-am subto și noi. Mi-a dat și restricție. Pentru bullying, auzi. Dar nu să mă scârbă de tine. De ce? Îmi cer scuze public. Am exagerat. Cu ce? O chestie asta să te speli. Bă, dar de ce s-au blocat ăștia? De ce îți dă restricție pe live? Că nu fac nimica. A? Zi-mă, de ce? De ce? A spus că te-am supus unor rele tratamente când te-ai spălat. Da, să mor eu. Mi-a căzut pelea după mine, îți dai seama? Mă, du-te drept că eu mă spăl mereu, fătu-te în gură. Tu crezi că eu sunt vreun jegos de toată viața asta? Hai, mă, dar de ce ți-au restricționat ăștia live-ul? Sărăcie? Rele tratamente asupra majorului, scria. Rele tratamente asupra mă. Fătu-te în gură, am 28 de ani. Păi majorului, mă. Ah, da, ai dreptate, că major înseamnă, da, ai dreptate. Hai, mă? Ai de-alea negre între degete? Ce de alea avere? Purinei din aia mici între degete? Ce e aia purii mei? Am 28, bă, unde dracu am 29? Fii mea scârbă. Ce e aia, bă, purinei? Iată, dacă te ba meciul ăsta, te-ai speli pe dinți? Hai, mă, du-te dracu, lasă-mă, nu mai fiu gherțoi că mă super, îmi bat pula în gura ta, nu mai intru niciodată. Dă-mi provocări ca lumea, pula mea, dacă îmi dai. Dar nu mai joc cu tine. Pe provocări că tu mă bați, săracule. Bine, nu mai joacă pe de-asta extreme, aparent? E jegosul, dai-mi bulangeală, fraiere, și te fut în gură. Asta faci tu. Când e bine, te prostești tu ca o pizdă de aia. După ce ai dat la muie, să șterge și la gură. Nu loc să te mai bucuri un pic de clipa aia când o vezi așa. Așa, zi. Stai să nu trec cuvânt. Îi tăiem unghiile? Mă, că-l facem top. E sărac, fraiere, jur, dacă nu te blochezi să mor, zic că n-am uite, nu mai fă de-astea, că eu nu citesc aici ce zice lumea în chat și mă piși pe fața ta. Du-te dracu. Mama, am poftă de niște parizer. Mă duc să merg de la magazin. Mamă, vă dați seama că l-am distrus, că e diferențe prea mari de pH acum, de când a pus apa asta pe el. Aciditatea aia, uleiul de la avea, cu apa, diferențe mari de pH și nu mai vede bine, cred că. Hai, mă, du-te dracu de ăsta, nu mai vede bine. Cine nu mai vede? Așa, dă-te col acum. Păi, dacă erai pizdă și mă miroseai, ți se scula alea cu tare. Cu tare, a? Da, mă, dar de ce ești o stără? De ce ești o stără de barbă? Cine pierde? Hai să dăm un meci și cine pierde își taie genele cu foarfeca. Nu, mai că cobor pe, dacă vrei să mai stai cu mine pe live, cobor la magazin și facem acolo, dacă vrei, magazin provocări. Bă, fii atent. Deci cine pierde meciul viitor își taie genele cu foarfeca, vrei? A, mă, ce pula, nu mai stăteam eu fără gene, fă-du-te în gură. Ai 500 de oameni pe live și îmi tai eu genele, mă, cum e pula să mi Bă, zi-o ceva. Oi avea și gene frumoase, tu ce faci, mă, tu cu ele? A, nu mai fi rău, Adriane. Te vede Dumnezeu. Ce ai de face așa? Că erai fratele meu, nu mai fi rău. Te prostii lumea de live, vezi cum te strici tu ca o pizdă de aia. Dacă te pute unul mai bine, te duci la ăla, vezi? Stai pula mea aici și joacă frumos cum te-am învățat. Ai uitat că din cauza mea ești pe live? Săracule. Hai să revenim la ale noastre. Bă, mă duc la magazin și îți fac provocare de acolo dacă vrei ceva. Nu știu. Am 10%, nu o să mai pot să mai stau, e ultimul meci. Bine, hai că atunci mergi cu mine și ne plimbăm până la magazin, să luăm ceva.
Ăsta nu mai stau, că nu mai am baterie, trebuie să mă duc acasă, încarc. Zici? Fur-mă o măgură de acolo? Vrei să fur? Bă, du-te dracu, mai mare e râsul să fură o măgură. Păi nu, că oricum, stai să trebuie să închem bulb. Fură o piatră de aia de călcâie, furi? O piatră de călcâie? Da. Cum dracu o piatră de călcâie? Piatra de aia de să dă femeile la călcâie. La călcâie, a? Nu știu, vere, mă ajută cu ceva treaba asta? E provocarea mea. E provocarea ta? Am înțeles. Acum ce faci? Ești în casă să te vadă ăia că te-ai spălat? Te dai șmecher și tu acum. Mă du-te dracu, nu mai frumos să mor tu de-astea. Hai, bă! Hai, fraiere? Mamă, unde stă săracul? Dar de ce nu i-ai zis? De ce nu i-ai spus lui Erica că... Mamă, unde stai? că Bă, ea zici tare, că a fost la tine pe live. unde stai, mâncați, zici că ești în Păi prima... ce de- În prima misiune din Half-Life. Mamă, dar tu știi câte alea cu tare femei frumoase am aici, să mor tu. Și că Blacea și pe live. Ia atent! Ce? Dacă te ba meciul viitor, te duci cu un ghiozdan de Glovo la amicii. Păi nu am de unde să iau vere și nu mă duc eu să fac eu. Ești nebun, cum să fac vreodată așa ceva? E grele. E grele, e rău. Hai, te pupă, Cristi, că nu mai am baterie, mai vorbim. Te iubește fratele tău și ne vedem diseară. Și eu pe tine, te pup. Nu o să pot, cred că mă duc să filmez. Aha, bine frate, te pupă fratele. Bă, frate! Și să nu uiți, să mă suci cu... Bă! Să mă suci cu treaba aia. Și tu să-mi iei ouăle în gură să le molfăi, pa! V-a plăcut live-ul? Mai știu cu ele? Un pic? Ha? Mai știu și eu? Păreri? Feedback? O să mai fac, nu știu, când mai am timp. Hai vă pup, să fiți sănătoși. Să rămână mult pentru susținere. Și dați și voi un follow pe Instagram, Adrian Elicopter Drop. O să postez azi un giveaway din ăla cu un PS5 și niște Adidas. Și geaca aia din Basshaus. Știți că am făcut eu, l-am mai făcut odată, dar era unul care dădea țepe. Și acum a venit băieții ăia care făcea până ei, până băiatul ăla. Și nu mai vrea să mai facă cu ăla, care mi-a spus lumea că dă țepe, și face ei separat. Și facem giveaway-ul ăsta frumos. Vă pup! Și pe Bodega Budeasa vă aștept pe Instagram, e grupul nostru de abonați, e 20 de lei pe lună. Vă aștept acolo, care nu prea mai vorbesc sincer pe el, eu că am avut treabă, dar o să vorbesc de acum. După ce trimiși cu film, o să vorbesc pe acolo, o face Cătălinca. Și vă mulțumesc la toți care sunteți în bodegă și scuze că n-am mai vorbit, știți că sunteți frații mei. Și vă iubesc unde vreți voi. Pa!